În adâncul pădurilor din România, acolo unde lumina pătrunde greu printre coroanele copacilor și liniștea pare deplină, există o prezență pe care aproape nimeni nu o vede. Nu lasă urme evidente și nu face zgomot. Este acolo și totuși invizibilă. Pisica sălbatică europeană, una dintre cele mai discrete și misterioase prădătoare ale Europei. La prima vedere, ar putea fi confundată cu o pisică obișnuită, dar această asemănare este înșelătoare. Corpul ei este mai robust, mai compact, construit pentru forță și rezistență. Capul este lat, maxilarul puternic, iar coada groasă, cu inele negre și vârf rotunjit, trădează adevărata ei identitate. Blana, în nuanțe de gri maro, nu este doar frumoasă, este un mecanism perfect de camuflaj. În pădure devine parte din peisaj. Simțurile ei sunt ascuțite până la perfecțiune. Vede în întuneric, acolo unde alte animale sunt oarbe. Aude cele mai fine mișcări din frunziș. Nu are nevoie de viteză extremă, pentru că rare ori este nevoită să alerge. Este un vânător al răbdării. Pisica sălbatică nu urmărește, nu gonește, ea așteaptă. Se strecoară aproape fără să atingă pământul, se oprește, calculează și atacă într-o fracțiune de secundă. Totul este precis, controlat, fără risipă de energie. Rozătoarele, păsările mici sau chiar iepurii tineri nu au aproape nicio șansă. În România, această felină trăiește în special în zonele împădurite ale Carpaților orientali, meridionali și Carpații occidentali. Evită oamenii cu o determinare aproape absolută. Este un animal solitar care își apără teritoriul și își trăiește viața în tăcere. Întâlnirile cu oamenii sunt extrem de rare și atunci când se întâmplă, pisica sălbatică nu atacă, dimpotrivă, dispare. Totuși, ca orice animal sălbatic, nu este complet lipsită de risc. În situații excepționale, dacă este rănită, încolțită sau bolnavă, poate deveni defensivă și poate mușca. În astfel de cazuri există un pericol teoretic de transmitere a unor boli precum rabia, o infecție virală gravă care se transmite prin mușcătură. Dar aceste situații sunt rare și apar aproape exclusiv în contexte de contact direct și imprudent. În mod natural, pisica sălbatică nu caută conflictul, îl evită. Viața ei este marcată de solitudine, nu formează grupuri, nu trăiește în haite. Fiecare individ își controlează propriul teritoriu, pe care îl marchează și îl apără discret. Primăvara aduce singura schimbare majoră în acest ritm tăcut. În lunile februarie și martie începe perioada de împerechere. După aproximativ 2 luni, femela naște de obicei 2 până la 4 pui. Aceștia vin pe lume complet vulnerabili, orbi, dependenți, ascunși în scorburi sau vizuini ferite. Primele săptămâni sunt critice, mulți nu supraviețuiesc. Cei care reușesc învață rapid lecțiile pădurii, tăcerea, răbdarea, precizia. Pisica sălbatică nu hibernează, iarna nu o oprește. Blana îi se îngroașă, mișcările devin și mai calculate, iar fiecare vânătoare contează. Este un supraviețuitor perfect adaptat. Și totuși, cea mai mare amenințare nu vine din natură, ci din apropierea de oameni. Defrișările îi reduc habitatul, drumurile fragmentează teritoriile, iar un pericol mai subtil, dar extrem de serios, vine din contactul cu pisica domestică. Cele două specii se pot împerechea, iar hibridizarea rezultată
duce în timp la pierderea identității genetice a pisicii sălbatice. În mod ironic, nu omul este un pericol, ci ea. În ecosistem, rolul său este esențial. Controlează populațiile de rozătoare, menține echilibrul natural și contribuie la sănătatea pădurii. Fără ea, lanțurile trofice s-ar dezechilibra și totuși rămâne aproape nevăzută. Nu pentru că este rară, ci pentru că este perfect adaptată să nu fie găsită. Într-o lume în care totul devine vizibil, urmărit, expus, pisica sălbatică rămâne ceea ce a fost întotdeauna, o umbră, tăcută, precisă, liberă.